Asociația pentru Libertatea Românilor cunoaște în mod nemicrocit faptul că o categorie importantă de asigurați fie au refuzat cardul electronic de sănătate, fie după găsirea acesteia în cutia poștală, l-au returnat la Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Este necesar ca proiectul de act normativ să reglementeze nu numai situații în care asiguratul este în imposibilitate temporară de utilizare a cardului, cu pierdere de deteriorare, ci și cele în care asiguratul nu va aștepta vreodată justificat de faptul că dispozitivul electronic integrat în cardul electronic de sănătate conține informații nevolatile și utilizători de unde radio, care permit localizarea în spațiu a persoanei și mai ales localizarea acesteia în momentul în care accesează un serviciu medical dezvoltat prin sistemul ASS. Aceste persoane nu doresc să dețină asupra lor un dispozitiv emisător de unde radio, care admite interferențe care pot cauza operațiuni nedorite. Orice persoană trebuie să aibă libertate de a decide dacă dorește sau nu să dețină asupra sa un astfel de dispozitiv. Măsurile de implementare a cardului electronic de sănătate reprezintă în fapt ținerea sub observație a vieții private, precum și atingerea vieții private prin diseminarea datelor de identificare, precum și a datelor de sănătate, probleme de diagnostic, prognostic, tratament și investigații paraclinice. Îi încalcă libertatea de conștiință și învață interesele legitime, decurgând din dreptul la viață privată, intimitate, autonomie și autodeterminare, non-discriminare și prezumția de nevinovăție. Acum, referitor la ce a spus domnul doctor Ciurchea, telefonul putem să avem sau nu avem. Omul este înzestrat de la Dumnezeu cu capacitatea de a, cu voia liberă de a alege între bine și rău. Acest document, din motivele spuse de antevorbitor, s-ar putea că este rău pentru om. Deci a alege contratul noastre înseamnă să nu mai fim oameni. Deci avem dreptul de a alege. Asta avem, dreptul de a alege ca să fim oameni, nu animale. Deci, propunerea noastră de modificare a proiectului hotărâre de guvern... Propunerea este semnează data aici. Dar bănuiesc să... Nu mai citim propunerea? Da, trebuie să nu mai citim, dacă propunerea ceva de Deci, propunerea noastră de modificare a proiectului hotărâre de guvern, care modifică hotărârea Guvernului numărul 900/2012 pentru aprobarea normelor metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din titlul 9, Cardul European și Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din legea 95/2006, privind reforma domeniului sănătății, este următoarea. Se introduce articolul 3 cu următorul cuprins. A asiguraților care nu vor intra în posesia Cardului Național de Asigurări de Sănătate în condiții legii, din alte motive decât pierderea, furtul și deteriorarea acestuia, li se vor acorda servicii medicale, medicamente și dispozitive medicale pe baza unei adeverințe eliberate de casă de asigurări de sănătate pe toată perioada în care păstrează calitatea de asigurare. Asta, da? Asta. În vederea reglementării situației asiguraților care au refuzat Cardul Național de Asigurări de Sănătate sau l-au returnat Casei Naționale de Sănătate. La articolul 7 din anexa norme metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din titlul 9, Cardul European și Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din legea numărul 95/2006, privind reforma în domeniul sănătății, litera D se abrogă. Motivație, articolul 331, aliniatele 2, 3, 4 și 5 din legea numărul 95/2006, la care face referire articolul 7, litera D, din anexa norme au fost abrogate. La articolul 8 din anexa norme metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din titlul 9, Cardul European și Cardul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din legea numărul 95/2006, privind reforma în domeniul sănătății, aliniatul 5 se abrogă. Motivație, articolul 331 aliniate 2, 3, 4 și 5 din legea numărul 95/2006, la care face referire articolul 8 aliniatul 5 din anexa normă, a fost abrogat. Deci, în fapt, noi cerem ca alternativă de document justificativ a calității de asigurat, adeverința de asigurat pentru toți cetățenii care refuză Cardul European de Sănătate, din motivele mai fost enunțate.
Dacă nu e obligație sau obligație. Nu e obligație. Vreau să mă aduc la cunoștință cu o situație de fapt, întâmplată chiar ieri. Starul de sănătate mi-a fost expediat de Poșta Română, vorbim despre siguranța cardului de sănătate. Și l-am găsit la niște vecini la 2 străzi, care tot cunoșteau și l-am luat acasă. Bineînțeles că l-am luat la bune, pe nu referită decât o altă vrăjmașului. Și cam asta e. Și vreau să țineți cont de ceea ce spun cei care vorbesc, pentru că fiecare om reprezintă să reprezintă pe el însuși și pe alți oameni care l-au delegat. Doamna Gabriela Cele. Am învățat medicina în urmă cu 30 de ani. Nu am o pregătire IT și știu că Ministerul Sănătății nu va angaja specialiști IT pentru a mă ajuta să descifrez informațiile și, în cazul erorilor, cine va plăti. Atât timp cât eu răspund, numai cu pregătirea mea medicală. Și erorile îl pot costa viața pe pacient sau manopera mea nu va fi plătită sau poate plata mea dintr-o eroare informatică va fi nejustificat de mare. Pentru pacienții cu cancer și diabet, inclus și programele de sănătate, există deja o evidență clară a medicației prin sistemul de rețetă electronică. Deci nu ar mai fi necesare, din punctul meu de vedere, alte evidențe paralele. Fluxul de pacienți la anumite specialități supraaglomerate este mare. Astfel, medicii care și așa sunt prea puțini vor fi solicitați cu îngreunarea procedurilor cardului în rezolvarea cât mai rapidă a pacientului. Pacienții care vin într-un spital de stat sunt oameni simpli de multe ori, vor uita cardul acasă, nu vor mai ține codul, nu vor mai ține niște coduri. De ce să-i împovărăm? Deci ce ar trebui să-i spun bunicului acela veteran care măcar buletinul de când era până nu și l-a mai schimbat atunci când va veni cu o urgență? Durerea ar putea să-l facă să uite codul și eu să nu-l pot ajuta, că nu știe. Deci pacienții noștri din spitalele de stat sunt de multe ori oameni simpli. Nu ar trebui să ne îngreunăm mai mult memoria, să nu-i comparăm cu cei care au portofelul plin de carduri. Da, deci ultima, deci nu depășesc 3 minute. În concluzie, deci ca și pacient, dacă sunt sănătoasă, depinde capacitatea facultăților mentale, sunt capabilă să ofer toate informațiile legate de sănătatea mea, dar numai celui care consider că le folosește interesul meu. Iar dacă sunt în comă sau demență, oricum codul nu poate afla nimeni astfel încât, pentru o perioadă de timp, poate cea mai importantă, accesul la informațiile medicale nu este posibil și atunci cui folosește. În concluzie, rog colegii de bună credință din Ministerul Sănătății să ofere atât pacienților asigurați, cât și medicilor angajați o soluție fără cepa cardului de sănătate. Bravo! Doamna Sorina Gheorghe. Mă bucur că ne aflăm aici pentru a discuta o hotărâre de guvern care există în fapt, s-a luat în spatele ușilor închise de către o putere a statului de drept, o putere, iată, executivă, și care ar trebui să reprezinte interesele populare, interesele poporului român și interesele sale legitime. Acesta este un fapt
mi se vâră pe cât această hotărâre. Vorbesc numele unei asociații creștine, Asociația Creștină Sfântul Arhangel Mihail, și deoarece nu doresc să rețin un timp foarte prețios în dezbaterea care va urma, nu să mai repet părerile de drept juridic care s-au întâmplat până în prezent. O să aduc numai o motivație de ordin moral și teologic, în sensul că suntem creștini ortodoxi și suntem probabil cea mai mare parte a celor care sunt prezenți aici. Nu voi mai din acest punct de vedere, vă privim prin faptul că suntem creștini, avem, iată, credințe care sunt consfințite și garantate în Constituție, vorbesc și ca un român, sau ca român. Și o să-mi îngăduiți, vă rog frumos, să fac câteva considerații generale în legătură cu această apartenență, respectiv cea creștin-ortodoxă. Pentru că noi creștini ortodoxi, aici pe pământ, în această tranzitorie, facem parte din această biserică lucrătoare. Sfinții Părinți, Părinții Apostoli, Domnul Iisus Hristos ne îndeamnă să luptăm, să ducem cu cea bună a credinței. Cum? În mod pașnic. În sensul de a lupta pentru adevăr, adevărul fiind, cum spuneam mai devreme, Mântuitorul și învățătura sa, și să o ducem în schimb până la capăt. Capătul reprezentând ce? Reprezentând, de fapt, mântuirea noastră, reprezentând viața veșnică promisă. Pentru aceasta trebuie, în viața aceasta de zi cu zi, fiecare să dovedim vrednici de această învățătură și să urmăm, iată, pe cei care sunt în această viață alături de noi. Și anume, avem următorii noștri duhovnicești, pe părinții, care pot fi părinții de mică, la bisericile din orașe, sau pot fi părinții Sfintele Mănăstiri. Și în situația în care vedem că lupta aceasta în viața societății este destul de grea, este din ce în ce mai grea, și vedem că minciuna, manipularea se întinde și ne întinde din ce în ce mai mult, iarăși este un părinte duhovnic pe care poate cei mai mulți dintre noi cunoaștem, Părintele Papacioc, Arsenie Papacioc, care spune și ne îndeamnă să scoatem sabia. Dar asta nu înseamnă că sabia, ca element material, sabia cuvântului, sabia Duhului Sfânt. Și să spunem că este ascuțită. Asta vom face și noi astăzi, acum în câteva cuvinte. Și o să vă rog în continuare să-mi dați voie să dau citire unor îndrumări, unor sfaturi duhovnicești, ale unor părinți, cum le spunem noi și părinți duhovnicești. Și aș începe cu, iată, cu Părintele Paisia Gheorghiu, care acum câteva zile a fost canonizat de către Biserica Patriarhic-Monica Constantinopol, de care s-a Istanbul. Spune dânsul următoare: omul primit pe cetea slavă de Dumnezeu, acela lucru e și cu pașapoartea, dar când pașaportul are simbolul diavolului și o pun semnătura că e al meu, personal, asta nu mai este de importanță, sunt urmarea și comunitatea de băgare. Părintele Arsenie Papacioc spune, asta e o mare primește, fără discuție nu trebuie acceptat niciun timp. Părintele Adrian Săgețean, sfatul meu este să nu primească nimeni. Părintele Ioan, de la Mănăstirea Rău, nici de cum să nu acceptăm documentele cu chipul, niciun fel de chip, suntem un popor liber, un popor creștin-ortodox. Cel ce are credință rămâne cu Hristos, cel ce caută urma creație de fără de Hristos. Părintele propriu, cel ce are pe Duhul Sfânt, simte și nu vrea să ia chipul. Cine are Evlavie la chip, are și la Antichrist. Acum ar dori să pun o întrebare, domnul care sunt prezent la această masă, în calitate de partener de dialog, și sper să fim parteneri de dialog, pentru că o să fac referire la un jurământ pe care vin și în calitate de funcționar public și în alt funcționar pentru că este un ministru secretar de stat, s-a angajat să respecte cu sfințenie în momentul în care a fost numit și investit. Probabil că nu știu, dar e bine să cunoaștem acest jurământ. Dați-mi voie să-i dau citire. Jur să respect Constituția, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, să aplic în mod corect și fără părtinire de țări, să îndeplinești convincios îndatoriile ce îmi revin în funcția publică în care am fost numit și să păstrez secretul profesional și normele de conduită.
mai se încheie acest jurământ cu o formulă de încheiere religioasă. Așa să mă ajute Dumnezeu. Însă vreau să spune că se va respecta libertatea comunității religioase și nu este obligatoriu să se spună acest lucru. Iată de dumneavoastră, în calitate de funcționari publici, vă angajați prin jurământ să respectați Constituția. S-au invocat și sunt antevorbitorii mei care au numerat câteva articole din Constituție, din această lege sfântă a țării, prima lege a țării, în care se dovedește și prin care se dovedește că drepturile și libertățile noastre sunt încălcate. Vărându-se respect această lege. Aș vrea să vă mai spun și să mai aducem în discuție inclusiv articolele din Constituție. Astfel, articolul 1, alineatul 5, în România, respectarea Constituției, a supremației sale și a legilor este obligatoriu. Adică apare acest lucru constituțional, este obligatoriu. Iar articolul 2, alineatul 1, suveranitatea națională aparține poporului român, care exercită prin organele sale reprezentative și prin referendum.